Bună tuturor! Numele meu este Mălina și sunt nouă pe acest canal. Vă voi vorbi despre un subiect care mă intrigă de ceva timp și anume apropierea culturală. Pentru cine nu știe, apropierea culturală presupune folosirea unor elemente dintr-o cultură de către altă cultură sub formă de lipsă de respect asupra culturii respective. Acum, există o diferență între apropiere culturală și apreciere culturală, care înseamnă respectarea culturii respective. Vă voi vorbi despre câteva exemple de apropiere culturală și un exemplu de apreciere culturală. Primul exemplu de apropiere culturală este al unui YouTuber american pe nume Logan Paul, care într-una dintre excursiile lui în Japonia, pe lângă faptul că s-a îmbrăcat într-un yukata, care este un port tradițional japonez, și a purtat o pălărie specifică locuitorilor de la sat din Japonia, a umblat prin oraș, comportându-se necivilizat, vorbind tare în temple, în restaurante, aruncând un pește proaspăt cumpărat pe capota unui taxi, al cărui șofer era încă înăuntru și nu i-a făcut absolut nimic. Și a filmat un cadavru într-o pădure japoneză cunoscută pentru numărul ridicat de sinucideri. Dar asta este un aspect despre care voi vorbi altădată. Un alt exemplu de apropiere culturală este cel al unei celebrități destul de faimoasă, numită Kim Kardashian, care a lansat o linie de lingerie intimă și a numit-o kimono. Kimono este un port tradițional japonez care nu are nicio legătură cu lingerie. Numele kimono a fost folosit doar pentru că avea Kim înăuntrul numelui. Ea nu a precizat acest lucru, dar asta se presupune. De asemenea, a primit o plângere de la Ministerul Culturii din Japonia, care i-a spus să înlăture acel nume și să folosească altul, dar ea a refuzat. Pentru că poate să facă orice, nu-i așa? Pentru că e o celebritate, nu-i așa? Acum să vorbim despre apreciere culturală. Un exemplu de apreciere culturală. A existat o glumă acum câțiva ani care provenea de la o postare de pe un site de socializare numit Twitter al unei fete americane care s-a dus la bal și a purtat o rochie în stil kipao, care este o rochie tradițională chinezească. Cineva a văzut postarea ei și a spus o replică care s-a traduce din limba engleză ca: cultura mea nu este rochia ta de bal. De la această replică a pornit o serie de controverse și dezbateri. Chinezii din China spuneau că se simt mândri când cineva poartă hainele lor tradiționale, în timp ce chinezii crescuți în Statele Unite ale Americii
spuneau că dacă ei ar purta așa ceva, ar fi batjocoriți și nu e corect ca cineva care nu e chinez să poarte așa ceva. Totuși, fata pur și simplu a purtat rochia aceea pentru că i-a plăcut. I s-a părut frumoasă. În niciun caz nu am vrut să își bată joc de portul respectiv. Sau poate nici măcar nu a știut că e un port specific Chinei. De asemenea, recent a apărut o reclamă de la o companie de bunuri de lux foarte cunoscută numită Dior, în care se prezenta un dans specific italian. Toate bune și frumoase, până când oamenii s-au plâns de faptul că înfățișează situația sclavilor negri. De ce? Pentru că, într-o secvență, erau oameni pe câmp. Atât. Nu are nicio legătură. Era o reclamă care încerca să arate respectul față de un dans specific unei țări din Europa. Deodată e mai important o cultură decât cealaltă? Până la urmă, oamenii trebuie să se informeze când e vorba de lucruri de genul acesta. Acum o să-mi exprim propria opinie subiectivă în legătură cu aceste situații prezentate. Părerea mea este că atâta timp cât respecti cultura respectivă și nu o folosești ca să aduni popularitate sau să-ți bagi joc, și atâta timp cât te informezi de la început, atunci acest respect față de cultură se poate numi apreciere culturală și nu apropiere culturală. Acum sunt curioasă ce părere aveți voi. Atât am avut de spus. Vă mulțumesc!